Domnule primar, iată că se lucrează, cam toată comuna e un șantier, dacă e să ne gândim așa, foarte multe puncte de lucru. Aici despre ce este vorba? Da, e vorba despre rețeaua de gaze, sistemul inteligent de gaze, care a făcut dovada proiectului din anii 2023-2024, atunci când am semnat autorizația de construire pe o lungime de 81 de kilometri rețea de gaze, 4046 de branșamente, împreună cu conturi și cofrețe pe care îi vedeți poziționați pe marginea gardurilor. Acum ne-am deplasat din satul Larga cu rețeaua, acolo unde aproape am finalizat aproape tot satul, mă refer aproape tot satul, adică cu branșamente, cu rețea, cu cofreți, cu tot ceea ce au fost nevoie. Contorii nu îi montăm datorită faptului că mai sunt și persoane dintre astea care pot să le substragă sau să le deterioreze. Le vom da în primirea celor care își va face proiectul pentru instalația de utilizare, dar asta este problema doar numai de durată. Deci ne-am deplasat din satul Larga, aproape am venit cu totul, suntem pe strada Lozie, în satul Cucuieț, să zic așa, am început acum, cum s-ar spune, satul Cucuieț, avem o subtraversare pe aici făcută dinspre Larga, mai avem încă una la podul Petrol și una aici la podul peste râul Trotuș. De acum ne apucăm în plin în satul Cucuieț. Satul Cucuieț cu rețeaua de gaze ar trebui să fie gata, să încheiem. Și apoi ne vom apuca de stația de reglare-măsurare care se află între satul Dofteana și satul Bogata, în paralel cu DN12A. De unde banii pentru proiect? Pentru că e un proiect de anvergură și cred că mai greu cu bani de la bugetul local. Da, deci ce se întâmplă? Acest proiect are o valoare de 12 milioane de euro fără TVA. După cum v-am spus, proiect efectuat în anul 2023-2024. Am câștigat proiectul acesta european prin POIM, așa, dar datorită faptului că a fost o valoare foarte mare, am fost transferat atât eu cât și 73 de localități din România către Anghel Saligny. La ora actuală avem procent de peste 50% efectuat din întreaga instalație de gaze. Deci, cu alte cuvinte, până la urmă, proiectele astea pe fonduri europene, dar și gestionate de statul român, sunt mai mult decât binevenite. Ar fi fost greu cu bani la bugetul local. Sunt binevenite. Știți ce se întâmplă? Guvernul României nu mai finanțează, nu Guvernul României, Uniunea Europeană nu finanțează pentru instalații inteligente de gaze, iar din ceea ce am auzit din discursul primului ministru, nici Guvernul României nu va mai finanța instalațiile de gaze de acum încolo. Deci, deocamdată. N-aș putea să vă spun, m-am urcat în ultimul tren și la ultimul vagon, dar am avut noroc de așa natură ca localitatea noastră să beneficieze și de rețea de gaze.